Seria Timpul ca aliat, capitolul Timpul nu este dușmanul tău. Episodul 2. Frica de îmbătrânire. Ce ne sperie cu adevărat? Puțini oameni se tem de fapt de riduri, puțini se tem de firele albe sau de schimbarea formei corpului. Ceea ce ne sperie cu adevărat nu este îmbătrânirea, este ideea de pierdere. Pierderea relevanței, pierderea atractivității, pierderea atenției, pierderea oportunităților, pierderea controlului. Ne temem că vom deveni invizibili și într-o lume care celebrează constant noul, rapidul, spectaculosul, frica de a nu mai fi ales devine tăcută, dar profundă. De mici suntem condiționați să credem că valoarea noastră este legată de performanță, de imagine, de energie explozivă. Tinerețea este asociată cu potențial, maturitatea este asociată cu limitare. Dar acesta este un mit cultural, nu o realitate biologică sau spirituală. Pentru că adevărul este acesta. Nu pierdem valoare odată cu vârsta. Pierderea vine doar dacă ne-am construit valoarea exclusiv pe ceea ce este efemer. Dacă valoarea ta a fost doar un aspect, timpul va părea o amenințare. Dacă valoarea ta a fost doar în performanță, schimbarea va părea un declin. Dacă valoarea ta a fost doar în validare externă, maturitatea va părea o marginalizare. Dar dacă valoarea ta este în caracter, în discernământ, în calm, în profunzime, în capacitatea de a construi pe termen lung, atunci timpul nu ți ia nimic, îți adaugă. Frica de îmbătrânire este în realitate frica de a nu mai fi văzut. Dar paradoxul este acesta. O persoană matură, stabilă, echilibrată, este mai vizibil decât una care încearcă să rămână forțat tânăr. Pentru că energia maturității nu concurează, ea radiază. Biologic vorbind, corpul reacționează diferit la frică și la acceptare. Stresul cronic accelerează procesele inflamatorii. Anxietatea constantă menține corpul în alertă. Compararea permanentă activează sistemul de amenințare. Nu anii sunt probleme, ci tensiunea interioară față de ei. Când trăiești în luptă cu timpul, îți încordezi mușchii, îți încordezi gândurile, îți încordezi identitatea. Și încordarea îmbătrânești. Când accepti, nu renunți, te adaptezi. Acceptarea nu înseamnă pasivitate, înseamnă inteligență, înseamnă să înțelegi că fiecare etapă vine cu un alt tip de forță. La 20 de ani forța este energie brută, la 40 forța este claritate, la 50 forța este stabilitate, la 60 forța este înțelepciune, la 70 forța este perspectivă. Frica de îmbătrânire apare atunci când compari etape diferite cu aceleași criterii. Nu mai ai energia de la 20? Este firesc, dar ai discernământul pe care nu-l aveai atunci. Nu mai ai impulsivitatea de la 30? Poate că este un câștig, nu o pierdere. Adevărata întrebare nu este cum opresc timpul, ci ce cultiv acum astfel încât timpul să mă rafineze. Pentru că timpul amplifică ceea ce există deja. Dacă trăiești în resentiment, îl va adânci. Dacă trăiești în calm, îl va consolida. Dacă trăiești în comparație, o va intensifica. Dacă trăiești în echilibru, îl va maturiza. Frica dispare atunci când înțelegi că nu pierzi identitatea, o rafinezi. Și poate cea mai mare liberare este aceasta. Nu trebuie să impresionezi pentru a fi valoros. Nu trebuie să concurezi pentru a fi relevant. Nu trebuie să rămâi tânăr pentru a rămâne viu. Poți rămâne viu prin curiozitate, prin mișcare, prin bunătate, prin flexibilitate. Timpul nu este o sentință, este un proces. Și dacă alegi să te armonizezi cu el, nu vei trăi cu frica de a pierde ceva. Vei trăi cu bucuria de a deveni.